țară veți merge în turneu? Mergem în România, în orașul Bacău. Mergem la un turneu, la primul turneu nostru internațional. Turneul se numește Atletico Junior Cup, organizat de către același club din orașul Bacău. În ce perioadă se va desfășura acest turneu? Turneul este din data de 3, 4 și 5 iunie. Cum v-ați pregătit pentru acest turneu? De obicei nu facem pregătiri speciale pentru turnee, pentru că nu suntem clubul care să avem o miză mare de a câștiga toate turneile sau un turneu oarecare. Noi ne pregătim în regim obișnuit. Pregătirile la Academia Gloria au loc sistematic și conform filozofiei clubului. Nu avem pregătiri speciale pentru turneu, pregătim copiii de zi cu zi pentru o perioadă de mediu și lungă durată. Pregătirea este de începând cu coordonare, șut, primire, dribbling, creativitate și mergem să arătăm ceea ce am pregătit până astăzi. Care sunt așteptările dumneavoastră în acest turneu? În primul rând vreau să ne impunem stilul de joc, filozofia noastră, cultura noastră de a gândi fotbalul și să văd băieții cu caracter, să văd băieții fără emoții, pentru că îi înțeleg pe ei și eu la fel am emoții ca primul turneu internațional și o să mă străduiesc să nu redau lor emoțiile, dar oricum vreau să văd o echipă bună, unită, cu părinții noștri în spatele nostru sau la spatele nostru. Care este scopul dumneavoastră în acest turneu? Principalul scop este acumularea de experiență internațională, pentru că, cum am menționat, este primul turneu și vrem să vedem la ce nivel suntem în comparație cu echipele din altă țară, echipe, eu cred, cu condiții mai bune de antrenament, echipe care au un nivel mai înalt de pregătire, au o perioadă mai îndelungată de pregătire, copii mai buni, echipe mai organizate. Pe ce vă bazați în acest turneu? Pe toată echipa, în primul rând, pe stilul nostru de joc, pe ideea noastră, conceptul nostru de joc și pe Academia Gloria. Care sunt șansele de a pierde sau a câștiga? Fotbalul este imprevizibil și prin asta este și frumos, așa că oricând poți să câștigi, oricând poți să pierzi, asta se vede la cele mai mari meciuri, campionate, Liga Campionilor, indiferent de competiții. Noi ne ducem acolo nu să ne gândim la a face diferența pierdere-câștig, pentru că mereu când suntem în copii și juniori, nivelul acesta, avem o singură direcție. Când pierzi, câștigi, când câștigi, învingi. Când pierzi, înseamnă că ai câștigat o experiență foarte importantă de a te îmbunătăți mai departe. Când ai câștigat, ai învins și te bucuri de asta, ești campion și a doua zi continuă să te îmbunătățești. Ce calități doriți să dezvoltați la micii fotbaliști? În primul rând să le păstrăm creativitatea copiilor, să îi păstrăm pe ei originali cum sunt, să nu îi reformulăm după cum ne place nouă ca antrenori, ca maturi. Într-al doilea rând să încercăm să le dezvoltăm o mentalitate de campion, ca ei să aibă curajul și inițiativa mereu de a-și lua decizii și a face diferența în teren, individual și în grup. Și cel mai important este ca echipa să arate echipă, ca un grup unit. Ce misiune plecați în acest turneu? Turneul este unul, zicem așa, cu responsabilitate, pentru că nu mergem să prezentăm doar culorile clubului, denumirea clubului, este un turneu internațional, noi suntem din Republica Moldova, ei sunt din România, mergem să reprezentăm și țara de Republica Moldova și sper să o facem cu bine. Ce experiență vor căpăta micii campioni în acest turneu? Eu cred că, în primul rând, experiența, pornind chiar și de la prima oră de pornire de acasă, deja este experiență că mergi acest drum lung, trebuie să ai răbdare, trebuie să reziști la greutatea drumului, timpul parcurs. Pe lângă asta, multe se întâmplă în timpul turneilor, diferite situații plăcute, neplăcute și tot asta este experiență, trăirile, momentele, pierderile, câștigurile, chestiile astea sunt, se numesc experiențe, într-un cuvânt experiență și asta este cel mai important pentru noi. Ce influență va avea acest turneu asupra fotbaliștilor? Eu sper că una pozitivă și o să mă strădui și eu și împreună cu părinții care merg cu mine, cu noi, o să încercăm să o facem pozitivă, o să încercăm să-i susținem la maxim cât e posibil și să ieșim din finalul turneului, indiferent de care ar fi rezultatele matematice, să ieșim cu o notă pozitivă și să primim plăcere de la ceea ce am făcut. Cum v-ați pregătit pentru acest turneu?
Pentru acest turneu ne-am pregătit foarte greu. Am făcut multe exerciții, am avut antrenamente grele și obositoare. Am făcut diferite dribbling-uri, șuturi la poartă și exerciții. Cu conducere minge, am făcut sprint pe loc, am făcut un joc cățelușul. Noi țineam mingea în pătrat și cineva era în centru și trebuia și cineva să iei mingea. Noi pasam. Am antrenat foarte intens, dar și unele antrenamente au fost ușoare, pentru ca să ne odihnim, că antrenorul nu vrea să ne epuizeze prea mult, dar vrea să ajungem la un nivel foarte mare. Care sunt așteptările tale în acest turneu? Așteptările mele în acest turneu sunt că noi să câștigăm și să ridicăm cupa. Când duc minge, să joc cu echipa și să mă deschid când colegii mei au mingea la mine, la dânsii. Să câștigăm meciurile și să luăm experiență bună și să nu ieșim de pe teren triști. Care este scopul tău în acest turneu? Scopul meu în acest turneu ca să iau experiență și să joc cu adversari mai puternici. Scopul meu este să joc cu echipa, prin muncă să ajung departe. Scopul meu este ca să joc bine și să fiu alături de echipă. O pierdere sau cu un câștig? Să vin acasă, eu cred că să vin acasă cu un pierdere, pentru că noi mereu când plecăm la un turneu pierdem. Nu suntem gata pentru adversari mai buni. Este o șansă. Vreo 2-3 meciuri trebuie să le câștigăm. Cel mai bine ar fi cu un câștig. Oricum o să încerc, nu o să ne dăm bătuți și dacă să pierdem, nu o să ne dăm bătuți și o să mergem tot înainte. Cred că o să venim acasă cu un câștig. De ce tu crezi așa? Eu cred pentru că echipa noastră este foarte bună și este unită. În calitate de părinte, cea mai mare nădejde este de a consolida spiritul de echipă, copiii să socializeze între ei, să asculte antrenorul și să capete o experiență frumoasă, deoarece pe bune este ceva nou, pentru prima dată este la nivelul internațional și pentru noi starea de bine contează cel mai mult și experiența. Scopul acestui turneu, după cum ne-a spus și domnul antrenor, este ca copiii să cunoască și alte echipe. Totuși, fotbalul de peste Prut are, cred eu, o altă manieră, este de un nivel mai european și astfel căpătăm și noi experiența cuvenită. Mai multă încredere în puterile proprii, nu punem accent în victorii, deoarece ei sunt pe cale de a învăța, să se simtă bine, să vadă și alții suporteri, adică cum se manifestă și ce este, și să-și demonstreze abilitățile. Plecarea pe mai mult timp, că e vorba de 2 zile, deci îi consolidează și mai mult ca echipă. De regulă aici petrec antrenamentele, cantonamentele, dar are un impact pozitiv aflarea mai mult timp în cadrul echipei. Avem toată încrederea că o să se manifeste din cel mai bun punct de vedere. Noi, cu energia noastră pozitivă, munca care au depus-o până acum, zi de zi, o să-și dea rezultate. Avem cele mai bune speranțe. Domnul Vasile Țfordei este o persoană cu cerințe foarte mari. Este o persoană corectă și încearcă această corectitudine și perseverență să le implementeze și discipolilor săi. Disciplina este la ordinea zilei, ordinea, atenția și comunicarea în echipă. Iată, acestea sunt punctele forte, lucrează cu o dăruire de sine deosebită. Noi, ca părinți, apreciem foarte mult acest lucru, de asta și suntem o echipă consolidată și sperăm să creștem o generație de succes.